Bună ziua, luam și bine regăsit într-un episod puțin mai special. Deci ce o să fac cu seria din acest joc? Noi suntem pe un fel de mâtă San Andreas, doar că mai fain. Și să vă dați serverul în descriere. Când intrați să vă dați Slader, vă puneți numele, parola de 2 ori, bifați că chestia asta, și aici e-mail-ul și aici bifați femeie sau bărbat. Bărbat. Noi acum avem alt cont. Bă, ci că nu-mi bună parola, stai. Tu acasă trece... Taci, mă! E, mă. Așa. Bă, ci că așa, mă. Ok, lume, din câte vedeți, ne întâlnim, văd într-un avion și noi stăm în armată și lumea a fost dominată de zombie. Bă! Oi, săgeată! Am o săgeată. Da, mă, vin aici, la poartă. Da, stai. Da. Unde ești? Aici, la poartă, prima poartă. La Că poartă. te duci aici, să zic eu, în bară. Pe mine mă duc să-mi iau arme. Pe aia. De aici vă luați arme. Deci, pur și simplu, am zis colți, boi. Și de aici o să vă luați când vă apare niște, cum se cheamă? Cum se cheamă? Puseau, nu, dar le vă zice. O să, nu mai știu ce am vrut să zic, las, nu mai contează. Asta e. Am nevoie de ajutor, mă mor zombie. Asta e. Se face noapte! Nu! Dar de ce? Ceau, Cristi, ce faci? Bine. Așa, aici trebuie să ieși dat afară și hai să tragem. Hai să-i ademenim. Acum am omorât. Mă mănâncă. Cine te mănâncă? Mă mănâncă zombie. Unde ești? Jos, mă mănâncă. Nu e niciun zombie la tine. La mine, jos. Tu nu vezi acolo ăla, erai lângă mine. Tu chiar lângă mine erai, bă, nu mai văzut. Viol de Arată să le zombie! spune ceva la oameni. Să Ce? știți, oameni buni, cine vrea să intre pe server, dă-le IP-ul. Le-am zis, mă, că la server în descriere, stai calm. Fra, Bă, hai repede la poartă, că am rămas singur. vin acum. Moare! Level up! Level up! Am level 2 deja. A, da, trebuie să le zic ceva. Oameni buni, dacă vreți să conduceți o mașină, vă trebuie level 10. Bă, lasă-mă că știu eu ce să le zic. Bă, Doamne! Hai, bă, Cristi, am făcut level 2, știu, nu? Da, eu încă am level 1 până mă omor. Eu am omorât o grămadă. Seara e cam nașpa, aproape nu vedeți nimic. Bosch. Și sunt numai boși. Hai înăuntru, bă, deci, uai, într-un fel noi trebuie să-i ademenim înăuntru, bă, nu mai am ținta. Am fi așa? Da, dă-i din nou click pe aia de țintă și ți apare. Da, știu. Iar nu mai am glanțe. Uai, Mai am gloanțe. viol! Mori. Ajutor, mă moare. Și pe mine. Pe mine mă violează. A murit. F7. Pistol. Accept. Da, a murit. Uitați lumea, deci din câte vedeți, aici vă scrie. Ce? Vei ajutor la poartă. Stai, mă, că a murit. Mă aduce din nou elicopterul ăsta. Hai că vin acum. Și am mesaj pe Skype de noi, băi. Băi, ce fain. M-am omorât. Am văzut, ce scris. Zombie, vârcolac. Bă, eu mă duc a... Mamă, ce rău se vede la cameră, deci pun pariu. Că se vede așa de rău la cameră, urăsc noaptea. Uite, bă, ca să te-am intrat la special cu orice, trebuie să avem level 36, mi se pare, sau la... Trebuie să avem level 36. 36. La fel cum nu știu, trebuie să avem, ce level trebuie să avem. Stăm aici și ademenim. Uitați, aici așa. Acum am gloanțe, mai așa cu gloanțe și încă ceva. Ademenim.
Ademenim. Nu vine nimeni? Nu? Trebuie să mergem afară după ei? Bine. Nimeni? Chiar nimeni? Nu? Nici aici? Nu? Bă, chiar nimeni? Serios. Mama, Zombie. Zombie. Uite, bă, cred că am văzut zombie, da, și am văzut da, bine. fac level 2. Bă, vine la poartă, bă! Vine acolo, vine acum. Și nu glumesc când zic să vii la poartă. Vine acum. Nu mi-am glanțe. Mor. Bă, nu. Era să mă violeze. Vio! Ce-ți fac? Fii atent, fugi tu când te atacă. Dacă nu pot, eu mă iau, te mănânc. Eu te mănâncă. Uai. Ai murit, ba nu știu. Vampir Diamond a murit. Dar la ce level are de-ale pușca aia? Nu știu, îți dau oricum la level înaintat îți dă pușcă. La level 12 sau 11 parcă îți dă shotgun. Cum mă cheam levelul 11? 12 atunci îți dă shotgun, vezi. Bă, nu mi-a mai crescut nici cu levelul. Ia și pe jura. Îl mâncă pe jura? Nu. Aproape l-am omorât. Te văd. Mor. Ai, ce e Bă, aici? măcar că și fraierii ăștia cu mașina. Ai, ce e aici? Hai, mori. Ai. Ăsta îmi stă în cap. Ha! Ură seara, noaptea. 2. Și eu am level 2. Nu mai știu în ce trag. M-am omorât. Nu mi-am glanțe. Mai tream puțin și m-am omorât. Bă, nu mai văd. Zombie. L-am omorât? Cred că da, e mort. Dați-l. Zombie mort. Ok, mă să pun pauză și să revin când se face zi. Nu știu cât de bine se vede la cameră și revenim imediat. Ok, lumea a revenit, s-a făcut zi. Uite, de fapt, acum se face zi, așa, din câte vedeți, s-a făcut și level 3. Și Eu mă iau glanțe. Bine. Și cum așa se face zi. Bă, nu mai am. Oare. Mamă, ce greu să tragi. Când alergi. Mori! Așa. Ok, lumea, din câte v-am promis, se pare că n-am ajuns la 20 de abonați, dar m-am decis să fac totuși să fac această serie mai specială și cam aceasta e seria. Și o să ne jucăm și alte servere, tot pe MTA San Andreas. Bă, mai ești? Da, mă. Bun. Mori! Și s-a făcut zi. Yay! Ziua omor mobii mai ușor. Mult mai ușor. Mult mai ușor. Lol. Da, Uai, e m-a orbit, greu, m-a orbit. M-a orbit. Nu am glanțe. Uai, dau cu pumnul. Mori, că te violezi. Uai, iar m-a omorât. Fițar, uai, m-a omorât. Ce level ai? 3 parcă, nu știu. 2. Haha, am 3. Asta nu coboară unde trebuie. Păi, vină la... Nu, vină la... Bine. Aproape fac 4. Bă, pe unde? Pe aici. Pe acolo. A făcut jură. De ce ești AFC? De ce? Eu nu sunt afecat. Nu tu, mă. Jura asta. Și cam atât a fost numai din acest episod. Sper că v-a plăcut. Și o să fac o serie cu acest joc. Sper că vă place jocul. Sunteți în armate, deci e ca și în realitate, pur și simplu. Și mașina asta de level 10. Și cam atât am vrut să vă zic, lume. Dați un like, un subscribe, un com, să fie. Na, și vă zic, pa, pa!